Bună tuturor, azi facem GTA San Andreas Multiplayer, sper că o să vă placă. Captură, așa, suntem alături de Schizo Gamer. Ciao! Ok, acum trebuie să ne băgăm pe joc. Deci, vedeți. Și acum cred că dacă ieșim, da, se vede jocul. Da. Ok, deci acum o să filmăm acest joc. Stai mă, ce face până aici. Trebuie să oprim chestia asta. Dacă nu se vede și așa. Se vadă negru tot. Și perfect. Deci nu vă place această serie, o să vă fac stunturi. Mamă, ce tare se aude tastatura. Mie îmi place cum se aude așa. Nu cum ce îmi place. Stunturi, acum facem stunturi. Stanțuri, mă. Stunt. Așa ai zis tu? Da. Facem stunt. Ok, deci nu-i ca pe GTA 5, stunturile astea sunt mai nașpa. Pe aici n-ai cum să... Uai, cum... Ce șmecher, se vede umbra. Pe serverul ăsta se vede umbra. Fii atent ce umbră. Hai, șmecher. Adevără ceva. Asta e o fel de bug la tot. Așa, după primești, cum se cheamă, primești bani, știi, că merg, vezi? Ar trebui să primești bani. Facem niște, merge în lac, dar nu facem. Merge chiar în lac care. Da, nu știu, dar Nu merge deodată. dar măcar mere. Oh my god. Ok, acum facem și stunturi și cu avioane, cu Hydra. Da, el are hate din ăla. Nu, nu mai am. Nu l-am băgat. Ok, trebuie să... Pare rău la pe sus. Da, mai întâi de asta. Da. Bă, și dacă e online, ești șmecher că... Uite-te. Stați puțin. Trebuie să fac ceva. Cred că s-auzea prea tare jocul. Da. Așa că o să oprind tot sunetul. Să dăm și glasul. Sper că nu s-aude prea tare. Să-mi scrieți în comentarii dacă s-aude prea tare jocul. Că nu cred asta. Slash, bun, super. Ăsta e cel mai rapid avion. Trebuie să așteptăm să prindem viteză. Facem stunturi. Stai primul stunt. Nu cred. Odată am făcut asta. Înțeleam că undeva să pot așa. Odată am făcut asta suport. Ok. Și-am murit. De mine am zis. Asta nu ca să... Uai, da, am uitat că pe ăsta poți să cumperi. De noul server Mafia, dacă nu știți, eu mă 0.3. Pe aici nu mai am văzut că nu mai sunt români. Nu mă interesează. Ok, acum facem schemă cu NRG-ul. În sfârșit. Păi ce faci tot așa? Pe ca să prind viteză. Uau, bangam, bă, stai. Așa să vedem. Cum o să facem cu mașină mult mai specială. Până aici, nu la off-road. La bubic. Eu tot la off-road dau. Așa să facem cu mașină puțin mai specială. Puțin mai specială mașina asta. Oh my god. Hai la 230. 220. Nu mai mere. Hai că mi... Așa. Gata. Nu se întoarce mașina. Știi beat. Bă, de ce tot sporesc? Pe bune. Ok, acum să ne luăm iar tancul. Ia-ți tancul. Fii atent aici, nu se dă viteză. Dacă vrei viteză. Cu tancul. Dacă vrei viteză cu tancul, așa se face. Și cum să facem un stand. Cu tancul. Da, mă. Ce nevoie? Stand! Bagă, mă! Dă-i drumul. Oare se face sau să știu, doamne, face? Nu se face. Ok, atunci să mergem cu bike. Nu, zici că nu merge cu nimic. Așa, de dolari. O, și niște stunturi speciale. E episod de stunturi. Să-mi spune dacă vreți episoade de gameplay sau chestia. Sau story modul GTA San Andreas. Ai, bang!
Nu se face 1000. Putem să cumpărăm și case de anache. Serio? Da. Mă gândesc la ceva. Pe mine să mă figă, ce Figo? Mă Mă gândesc la ceva. Ce? Să ne facem canal amândoi. Eu m-am gândit asta, tu ai spus nu. Dacă m-am... Așa. Să vreau să fac. Vede. Deci postăm și amândoi și atunci postăm și separat. Păi da, postăm separat și așa amândoi. Nu, mă, ziceam, păi și pe canalul ăla facem. Păi da, și pe ăla facem. Păi și, bă, nu ziceam pe canalele noastre, să postăm, nu, bine, atunci facem, dar amândoi avem același Gmail. Ok? Păi da, fă tu din ăla și îmi dai tu Gmail-ul. Nu. Iar vrei să vorbim asta acum după ce filmăm. Ok. Încercăm pentru abonați. Mai știi când ne-am certat de abonați? Că iau mai mulți abonați, că un abonat mai mult. Ba da, de fapt da. În fapt. Dar nu a fost ceartă mare. Nu, nu e că iau mai mulți abonați. Bă, mă abonez și cu canal, mă abonez singur și încă unul și o să am cu un abonat mai mare. Câte abonați ai? 5. Eu am 6. 4. Uite-te și la mine. Nu, e bine. Te-ai abonat și cu canalul de pe telefon. Stai. E canalul de pe telefon e ăla. E același? Și Zogame. Și poți. Ok, acum facem schemele lui Bula. 5 amulat am și eu. Și tu ai... Cum merge cu una? Ai 6 abonați. Când îmi spune că am 6. Ascultă-mă. Ok. Bă, termină-l! Dă mai încet. Dacă vrei să te uiți. Dă like. Please. Ca să nu văd că la unul nu plătește. Așa, cu asta o să facem schema acum. Cu Pizza Boy. Cu Peter. Pizza Boy. Așa se cheamă. Ce te uiți, mă? Ceva urât sau ce? Sex. Wow! Ce stunți, ok, facem stunți și cu chestia. Wow, de capul meu, ce șmecher. Bă, aici! Șmecher. Wow, ce stunți. Mamă, văd ce fain e asta. Aici și te rotea așa. Vreau să mă uit la un... Bă, uite-te la bloc cu cum. La vlog. E trimis mesaj la femeia? Nu, da, am trimis eu. Am trimis o femeie în parc. Să-mi dau like-ul acum. La ce? La primul vlog. Uite-te dacă vrei. Bum. Bă, dar tu, de ce te auzi mai clar? Nu foarte foame. La ce te-ai uitat? La tutorial de ce? Primul vlog, mă. Primul vlog. În Germania. Știți că sunt Germania? Așa e fain? Bine, să avem la mine. Sau de extrem de clar. Bă, și tu n-ai postat episodul ăla cu femeia aia. Păi nu l-am.
Nu l-am. De ce nu poți să deschizi? Ba nu l-am, că nu ți-o trimis, că nu mai știu când ne-am despărțit, era 50% atunci. Știi? Spune-mă, îmi cer scuze. Vezi că se uite la ăla. Să-mi cer scuze. Atunci avem aparatul dentar. Ești cât Shelly? Ai 14 Shelly. Nu vezi, nu și să faci de la Nu, atunci să mai auzi. Să mai auzi. Nu jurat. Bă, tu știi că mai filmezi. Știu, mă, că filmez. Deci nu mai zic nimic la oameni. Ne-am povestit așa, oameni. Pare rău că n-am filmat. Copilul ăsta se uită și eu trebuie să fiu atent înainte cu toate detaliile. Păi eu făceam stuturi în continuu, ce, nu-i bine? Nu, că nu mai vorbești nimic, că așa e urât. Păi băgăm muzică. Așa facem acum stuturi cu BMX. O serpe lângă avion. Pe bune. Meta. Aplauze pentru boss. Care calcalos. Care te recomandă? Cum ai zis? Salutări pentru boss. Cel calcaros. Și atunci când vorbeam cu Skype, era și mă în cameră și i-a zis că ai început să zici tu cu calcaros, nu știu ce ai zis. Și am dat ce a zis? Sebi. Pe cu calcaros, care ceva cu calcaros? Și am zis, și când vede un joc frumos, zice, ce joc frumos și calcaros. Mama ta? Așa am zis eu că zici. De fapt, chiar așa zici. Mă întreba pe de ce e calcaros? Așa zice el, că e frumos și calcaros. Opa! Ce Bun. faci? Așa, găsilor roșie. Și cum se face pe asta? Deci acolo în vârf de tot. Ba nu. Poți să te spawnezi. Bă, dar știi ce poți face aici? Stai, health. Stai. Bine. Fă puțină liniște, te rog. Bun, venit toată lumea la primul episod de GTA Neam, gata. Așa, cum se face aici? Trebuie să trageți în fiecare de astea câte două. Dacă aveți așa de genul. Și vă puteți să urcați direct așa, nu mai trebuie să săriți așa în continuu. Puteți faceți așa. Sau așa, să ploie. Cățu pe mine. Ce joc frumos și calcaros. De ce, bă, ai spus asta? Dacă m-a întrebat. De ce ai spus că eu nu fac așa? Uai, ce șmecherie. Vezi? Nu e bine. Da, ce trebuie să mă reuși. Bă, de ce nu postezi? Ce? Să merg ăsta. Eu nu l-am salvat pe telefon. Aplauze. Înseamnă că tu mă mai faci o dată. Nu mai facem. Ăla cu agar? Nu, ăsta. Am provocările la notițe în telefon. Ok, și acum... Chiar să facem acum că... În doi. Trece lângă mine.
Ok, și cam atât a fost cu episodul de la